Bună ziua! Bine ați venit, bine ați De la venit. Best Surprise, surprize la domiciliu în Constanța suntem. Căutăm pe cineva sărbătorit. Vai, ce surpriză! La mulți ani! Cineva drag dorește să vă facă o surpriză plăcută. Cei dragi vor să fie lângă noastră în acest fel. Și v-am adus un tort din partea lor. O șampanie cu foiță de aur de 24 de carate. Să o serviți cu plăcere. Și bineînțeles un aranjament floral pentru dumneavoastră. Cel mai frumos, dar trebuia să am 3 mâini. Haideți să aprindem și lumânările. Ai, cu care? Anastasia, ia uite, mami! Anastasia! Ia uite, Anastasia! Wow! Și avem, din partea celor dragi, avem și o melodie pentru dumneavoastră. Să vedem dacă ascultând melodia o să ghiciți din partea cui este. Eu sper că din partea soțului. Cine mă iubește? Ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. Ziua ta, ziua ta, ziua ta. Eu îți ofer dragostea, dragostea. Ia să vedem tot din partea celor dragi. Avem o mică felicitare. Haideți să oprim muzica. Spune așa: la mulți ani, sănătate, iubire, stimă și putere de muncă. Aoleo, stimă. Colegii, Și mai frumos. aveți ceva să le transmiteți? Mulțumesc din suflet, este cea mai frumoasă surpriză pe care nici nu mi-am închipuit-o vreodată. Și noi vă urăm o aniversare plăcută. La mulți ani și Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos. numai bine la mulți ani. Mulțumesc.